Cele alese din toate neamurile Maicii Dumnezeu și Împărătesei, care ia minte și de grabă ascultă rugăciunile celor smeriți și care varsă râuri de tămăduiri prin icoana sa cea sfântă, peste sufletele credincioșilor i-aducem cântare și mulțumire. Iar Tu, apărătoarea noastră cea tot milostivă, pleacă-te cu bună voință la glasurile noastre de laudă și din toate nevoile ne slobozește pe noi cei care Te chemăm. Bucură-te atotbună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te atotbună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. Mulțimile îngerilor îți slujesc evlavie și toate puterile cerești cu netăcute glasuri te fericesc, născătoare de Dumnezeu Fecioară. Ceea ce ai născut pe Împăratul Îngerilor, pe Hristos Dumnezeu, iar noi păcătoși îndrăznim să-i urmăm. Și neputând să Te lăudăm cu vrenicie, cu cuget smerit cântăm așa: bucură-te, sălăștuirea dumnezeirii cele neapropiate, bucură-te, mirarea necetată a îngerilor, bucură-te, masă sfântă care ne hrănești pe noi cu pâinea vieții, bucură-te, măslin cu rod bun care ne ungi inimile cu de lemnul milei, bucură-te, comoara neîmpuținată a darurilor harului lui Dumnezeu, bucură-te, din care purea curg râuri de tămăduiri, bucură-te, mângâietoarea celor întristați, bucură-te, ajutătoarea celor ce sunt în nevoi, bucură-te, vindecătoarea celor bolnavi, bucură-te, întărirea celor slăbănogi, bucură-te, slobozirea celor robiți. Bucură-te, tot bună, gramnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te atotbună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. Văzând nesecata milostivirea Ta, stăpână, și multele Tale minuni, ce pururea se arată prin sfânta Ta icoană, cu care, ca și cu niște stele de Dumnezeu luminate, toată lumea e înfrumusețată, mărit pe Tine în ceea ce ai mărit, tot neamul nostru cu bunăvoința Ta și cu dragoste ne închinăm. Preacuratului Tău chip, cântând Fiului Tău Hristos Domnul, aliluia.
descoperind cerească înțelegere născătoare de Dumnezeu, ai binevoit ca în grădina ta cea pământească Sfântul Munte al Atosului. Cu multe minuni să prea slăvești icoana ta, pe care cu glas dumnezeiești din ea s-auzind, singur ai numit-o grabnică ascultătoare. Iar noi toți cunoscând milostivirea ta cea mare, să-ți cântăm ție. Bucură-te, Maica noastră milostivă, tuturor Hristos, bucură-te, locuința Duhului Sfânt. Bucură-te, dragostea lui Dumnezeu spre oameni arătată. Bucură-te, înălțarea neamului omenesc, bucură-te, palat luminos al cuvântului lui Dumnezeu. Bucură-te, Sfânta Sfintelor, cea mult cântată, bucură-te, ceea ce ai născut pe mielul cel dumnezeiesc. Bucură-te, ceea ce ai crescut nou pomul vieții. Bucură-te, hrana cea neperitoare din chivotul cel cu totul din aur. Bucură-te, ceea ce ai hrănit pe cel ce hrănește toată zidirea. Bucură-te, prin care noi toți nădăjduim să ne mântuim. Bucură-te, prin ale cărei rugăciuni așteptăm să primim moștenirea cea cerească. Bucură-te, tot bună, gramnică ascultătoare, ceea ce toate cerurile noastre binele pline. Ceea ce toate cerurile noastre bine ne împlinești. Lucrând cu putere dumnezeiască trapezarul Nil, care umbla fără evlavie în fața icoanei tale din mănăstirea Dochiar, cu orbirea și cu slăbănogirea trupului l-ai pedepsit, de Dumnezeu născătoare fecioară, ca să nu mai îndrăsnească să ocărască prea curatul chip pe care n-ai dăruit cu milostivire ca pe un zăloc de vlavie întregului munte al Atosului. Ca toți cei care locuiesc aici cu glasul prea cuvioase să cânte lui Dumnezeu cuvântul, cel ce s-a născut din tine, aliluia. Dragoste pentru oamenii răscumpărați prin sângele Fiului Tău și Dumnezeu, Stăpână prea bună, pocăința trapezarului Nil cu milostivirea ai primit-o și ai dăruit tămăduire de orbirea și slăbănogirea lui, ca să slujească neîncetat și să-ți aducă rugăciune tăcute în fața multămăduitoarei tale icoane, zicând acestea. Bucură-te, Sfântă zămislirea lui Ioachim și Anei, bucură-te, ceea ce prin nașterea ta capul șarpelui l-ai zdrobit. Bucură-te, ceea ce ești binecuvântat între femei, bucură-te, ceea ce ai născut fără ardere pe Mântuitorul sufletelor noastre. Bucură-te, ceea ce fecioria și nașterea le-ai unit în chip minunat. Bucură-te, ceea ce n-amândouă
neprihănită te-ai păstrat. Bucură-te ceea ce ești minunea întregii lumii, bucură-te ceea ce ești mirarea tuturor neamurilor pământului. Bucură-te ceea ce ești îndreptarea celor ce păcătuiesc, bucură-te ceea ce ești întărirea în fapte bune a celor ce se pocăiesc. Bucură-te ceea ce fără de răutate pedepsești, bucură-te ceea ce ne dăruiești înțelepciune cu inimă bună. Bucură-te atot bună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te atot bună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. Fugind de furtuna vieții și adăpostindu-se în limanul liniștit de mântuire din muntele Athos, cei ce aleargă la tine dobândesc aici mânghiere plină de dar și ajutor dumnezeiesc de la sfânta ta icoană născătoare de Dumnezeu. Ceea ce strălucești dintr-însa raze de minuni și râu de milostivire reveși cu neîmpuținare. Pentru aceasta toți cei ce doresc am pustietatea Athosului să dobândească mântuire mărind îndurările tale de Maică, îi cântă cu mulțumire lui Dumnezeu. Alinuia! Sfânta ta icoană, trapezarul Nil te-a cunoscut pe tine ca pe o degrabă ascultătoare a tuturor celor ce cu credință și cu dragoste aleargă la chipul tău cel făcător de minuni și primind de la el înțelepțirea prostii sale și vederea ochilor săi. Bucură-te ceea ce cu o vremelnică pedeapsă înțelepțești pe cei proști, bucură-te ceea ce pocăința celor ce păcătuiesc cu milostivire o primești. Bucură-te ceea ce îndrepți pe calea mântuirii pe cei ce rătăcesc, bucură-te ceea ce rănile păcatelor le tămăduiești cu bunăvoință. Bucură-te ceea ce dai pe față cu multă dragoste pe cei împietriți cu inima. Bucură-te ceea ce cu amărăciunea suferințelor trupești de veșnicele chinuri ne izbăvești. Bucură-te ceea ce tulburarea patimilor o potolești. Bucură-te ceea ce întinzi mână de ajutor tuturor celor ce pierd. Bucură-te nădejdea celor fără de nădejde. Bucură-te bucuria celor scârbiți. Bucură-te îmbrăcămintea celor goi. Bucură-te adăpostirea sărmanilor. Bucură-te atât bună, gramnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te atot bună,
sărbătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. Graiurile tale de Dumnezeu vestitoare, auzindu-le călugării din mănăstirea Dohiar, ție ceea ce ești dumnezeiască, gramnică, ascultătoare. Au zidit o biserică lângă trapeză, unde icoana ta făcătoare de minuni se află, prea curată fecioară. Și unde pe toți credincioșii mângâi cu semnele tale, de care să nu ne lipsești nici pe noi smeriții, care după datorie te lăudăm și cântăm lui Dumnezeu, Creatorul, aliluia. Izvorând gramnic ascultătoare, toți călugării muntelui Atos s-au alergat spre ea ca să se închine, iar tu, Maica lui Dumnezeu, după trebuința fiecăruia, darurile milostivirii tale, dăruindu-le din belșug. Din icoana ta, cea făcătoare de minuni, ai făcut ca toți să scânte cu mulțumire așa. Bucură-te, Maica milostivirii și a îndurărilor, bucură-te, atoțitoarea, ceea ce ai împrumutat trup Fiului lui Dumnezeu. Bucură-te, palat al bunei vestiri, fără de sămânță, bucură-te, ceea ce l-ai trupat pe cel ce este fără de trup. Bucură-te, ceea ce ai unit pe Dumnezeu cu oamenii, bucură-te, vederea doritoare a preacuvioșilor. Bucură-te, dumnezeiască bucuria celor ce postesc, bucură-te, veselia lină a viețuitorilor în pustie. Bucură-te, nădejdea cea tare a călugărilor, bucură-te, ceea ce biruiești taberele demonilor. Bucură-te, ceea ce rușinești pe vrăjmașii mântuirii neamului omenesc. Bucură-te, tot bună, gramnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele plinești. Bucură-te, atot bună, gramnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Muntele Atosului, propovăduiește minele și minunile tale, prea binecuvântată Maica Domnului nostru Iisus Hristos, și se împodobește frumos cu multele tale icoane făcătoare de minuni, în mijlocul cărora icoana ta, gramnică ascultătoare, minte de tine strălucește ca luna plină cu razele înserate ale minunilor. Îndemnându-ne să cântăm laudă celui ce te-a proslăvit pe tine, Dumnezeului celui ce este unul în treime. Aliluia! Anane! Aliluia! Ai strălucit în prea curată icoana ta, Marie, de Dumnezeu născătoare,
lumina mântuirii tuturor celor ce rătăcesc în întunericul păcatelor și al patimilor ce ai numit-o pe aceasta gramnică ascultătoare, celor ce se roagă cu credință și evlavie din tot sufletul, dându-le gramnicul tău ajutor, celor care scântă ție unele ca acestea. Bucură-te, fulgeri care luminezi sufletele, bucură-te, tunet care spăimâți pe cei ce ispitesc. Bucură-te, adăpost bine liniștit al celor osteniți de întreitele valuri ale mării vieții. Bucură-te, liman fără furtun al celor înviforați de valurile patimilor. Bucură-te, ceea ce povățuiești pe cei tineri spre curățire. Bucură-te, acoperământul și încredirea fecioriei. Bucură-te, ceea ce răceala sufletească o încălzești cu darul tău. Bucură-te, ceea ce povățuiești pe calea mântuirii pe cei credincioși. Bucură-te, ceea ce abazi din câine pierzării pe cei ce se poticnesc. Bucură-te, chezeșia noastră în fața Fiului Tău și Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce pururea-L rogi ca să ne minuiască pe noi păcătoși. Bucură-te, atot bună vreamnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te, atot bună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. Vrând să arăți marea ta dragoste neamului creștinesc, născătoare de Dumnezeu prea bună, ai ales muntele Atosului și întrânsul ai înmulțit sărășcuirea călugărilor, ca toți cei biforați de deșertăciunea lumească se poate dobândi aici un liman de mântuire liniștită și ușoară, și ajutați de tine să se împrednicească de moștenirea cerească și să cânte cu sfinții preasfintei treimi. Aliluia! Milostivirii tale arăta stăpână în minunata proslăvire a Sfintei tale icoane de grabă ascultătoare. Nu numai călugărilor din muntele Atosului, ci tuturor creștinilor drept măritori, care cu evlavie cinstesc prea sfântă icoana ta, pentru ca toți să cânte. Bucură-te, Maica Dumnezeului nostru, bucură-te ce într-o naștere și după naștere fecioară ai rămas. Bucură-te că-și pe tine te fericesc toate neamurile, bucură-te că-și te-a preamărit cel atotputernic. Bucură-te că-și Domnul a căutat spre smerenia ta. Bucură-te că-și împăratul împăraților a dorit bunătatea ta. Bucură-te, binecuvântată fiica împăratului ceresc. Bucură-te, născătoarea fiului celui mai înainte de veci, neispitită de bărbat.
Bucură-te, mireasă neprihănită a Duhului Sfânt! Bucură-te, dăruitoarea Harului Celui Dumnezeiesc! Bucură-te, frumusețea lumii cele de sus! Bucură-te, apărătoarea lumii celei de jos! Bucură-te, tot bună, gramnică ascultătoare! Ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le călători suntem noi pe pământ și după cuvântul apostolului nu avem aici cetate stătătoare, către cine dar vom alerga, stăpână? În scârbele călătoriei noastre, dacă nu către tine, atot bună, nu ne lepăda pe noi, nu ne spune nouă, nu vă cunosc pe voi din pricina păcatelor voastre. Cine minuiește pe noi, cei sărmani și fără ajutor, și primește-ne veșnice nelăcașuri, ceea ce ești acoperământul nostru și cu dragoste să cântăm în patria cerească Împăratului Slavei Hristos. Aleluia! Anane! Aleluia! Tuturor credincioșilor o mare mângâiere este a căuta spre a ta icoană, stăpână, în care vedem, ținând pe mâna ta, pe pruncul cel mai înainte de veci, Domnul nostru Iisus Hristos, căruia ne închinăm cu evlavie ca unui mântuitor și Dumnezeu al nostru, iar ție adevărat, născătoare de Dumnezeu, cu milință cântăm. Bucură-te, pururea Fecioară, ceea ce te-ai bucurat de buna vestire Arhanghelului! Bucură-te, mireasă nenuntită, bucură-te, Maica Luminii! Înțelegere care luminezi toate sufletele! Bucură-te, prestor însuflețit al Făcătorului Cerului și Pământului! Bucură-te, blândă porumbiță, bucură-te, mielușa neprihănită! Bucură-te, pahar plin de bucurie, bucură-te, vas nesecat plin de apa vieții! Bucură-te, alabastru cu mir plin de mireasma lui Hristos! Bucură-te, cu care se izgonește puterea patimilor noastre! Bucură-te, prin care am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu! Bucură-te, prin care ne-am învățat a ne închina lui Dumnezeu, Cel ce este unul între ime! Bucură-te, atot bună, gramnică ascultătoare! Ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te, atot bună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești.
toate neamurile te fericesc, bucură-te atot bună, grabnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Toate neamurile te fericesc după datorie, Marie binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, căci de la răsărit și până la apus este lăudat numele Tău, iar cetele călugărești acoperământa lor te numesc, mai ales cele ce se nevoiesc în muntele Atosului, pe care cu deosebită bunăvoință i-ai umbrit, făcând multe minuni și milele Tale cele bogate arătându-le lor. Și așa, cu mulțumire-i cântă lui Dumnezeu, aliluia, anane, aliluia. Ritorii cei mult grăitori nu se dumire să cunoască taina feciorii Tale, născătoare de Dumnezeu. Nici nu pot să lămurească puterea de minuni făcătoare care din icoana Ta se revarsă spre tămăduirea celor neputincioși, spre toată folosința sufletească și trupească a creștinilor. Iar noi, într-adevăr, Te slăvim și fără îndoială Te mărturisim pe Tine, Fecioară, închinându-ne cu credință în fața Sfintei Tale icoane și scântăm acestea. Bucură-te, mirarea celor plini de îndoială, bucură-te, laudă cunoscută a celor credincioși, bucură-te, ceea ce din coapse curate, fără prihană, pe Iisus L-ai născut. Bucură-te, ceea ce într-o nașterea Ta nu ți-ai vătămat chile fecioriei. Bucură-te, prea slăvită născătoare Dumnezeu, bucură-te, mărirea fecioarelor. Bucură-te, curată bucuria mamelor. Bucură-te, ceea ce e singură, neprihănită și bună. Bucură-te, ceea ce ai născut pe cel ce potrivit făgăduinței a zdrobit capul șarpelui. Bucură-te, ceea ce ai zbăvit din osândirea cea de demult pe strămoși și cei căzuți. Bucură-te, ceea ce prin nașterea Ta ai deschis Edenul cel sfânt. Bucură-te, atot bună, grabnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnic ascultătoare, ceea ce toate cererile binele împlinești. Întocmind mântuirea oamenilor care poartă numele lui Hristos, ai binevoit, născătoare de Dumnezeu, să rânduiești în muntele Atosului, spre locuință călugărilor, și ai grăit în vedere celui dintâi puznic al Atosului, cuviosului Petru, ca să fie muntele acesta spre locuință călugărilor, mângâindu-l cu bunele Tale făgăduințe că vei fi ajutătoarea și acoperământul tuturor celor care se revoiesc cu plăcere de Dumnezeu, îndestulându-i cu darurile cele trebuincioase și dintr-o toate nevoile mântuindu-i ca fără de împiedicare să cânte lui Dumnezeu, aliluia, anane.
copiilor și tuturor nevoitorilor fecioriei și curăție dreptă aceea grădina ta pământească, muntele Atosului. L-ai făcut neapropiat femeilor ca fără sila păcatului să viețuiască întrânsul călugării spre tine după Dumnezeu, punându-ți singura lor nădejde de mântuire și se scânte acestea. Bucură-te, neveșteșită floarea fecioriei, bucură-te, crin de cerească curăție, bucură-te, pridvor ceresc de lumină purtător, care luminezi pe nevoitorii curăției. Bucură-te, cartea înțelepciunii dumnezeiești, care înțelepțești pe cei ce se luptă cu întreagă înțelepciune. Bucură-te, ceea ce ești mijlocitoarea mântuirii călugărilor celor ce bine se nevoiesc. Bucură-te, ceea ce ești acoperământul și îngrădirea viețuitorilor din pustia muntelui Atos. Bucură-te, ceea ce dai mângâiere duhovnicească sufletelor amărâte. Bucură-te, ceea ce revești bucurie plină de dar în inimile iubitoare de Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce hrănești pe maicile fecioare și pe orfanii fără mamă. Bucură-te, ceea ce cu dragostea mirelui celui fără moarte indulcești pe cei ce stau în ceata feciorelnicilor. Bucură-te, ceea ce ești puternic ajutătoare celor ce duc luptă grea împotriva atacurilor patimilor trupești. Bucură-te, ceea ce ești neadormită veghetoare a lăcașurilor călugărești. Bucură-te, tot bună grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele plinești. Bucură-te, atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Cântarea-ți merită din plinătatea dragostei și o sârdie adusă ție. Nu le păda curată și nu te întoarce dinspre noi. Cei ce suntem spurcați cu multe păcate, ce ajută-ne nouă atot bună, ca prin pocăință să ne curățim de întinăciunea păcatelor și să pășim în viața curată și plăcută lui Dumnezeu, avându-te pe tine îndemnătoarea la nevoință și ajutătoare, ca să putem cânta cu vrednicie și dreptate, aleluia! Luminoasele raze ale minunilor, sfânta ta icoană luminează pururea, născătoare de Dumnezeu Fecioară, și umple toată lumea cu lumina ei cea plină de dar, alungând orice lucrare vrăjmașă cu puterea dumnezeiască ce dintr-însa izvorăște. Pentru aceasta ne bucurăm noi păcătoși, care avem un zălog așa de scump al bunăvoinței tale pentru noi și pe tine grabnic ascultătoare a rugăciunilor noastre cu mulțumită te cântăm.
Bucură-te, luceafărul soarelui ce nu ne-a pus, bucură-te, zorile zilei cele neapuse. Bucură-te, ceea ce ne-a luminat dimineața mântuirii, bucură-te, ceea ce ai născut pe mirele cele muritor al sufletelor noastre. Bucură-te, ceea ce dorințele noastre, cele plăcute lui Dumnezeu, le plinești. Bucură-te, ceea ce scârbele și năpastele noastre, cu bunăvoință te grăbești să ne ajuți nouă. Bucură-te, Rai înțelegător, plin de toată mângâierea duhovnicească. Bucură-te, ceea ce din plinătatea ta și nouă ne izvorăși picături de mângâiere. Bucură-te, ceea ce răcorești patimile noastre. Bucură-te, ceea ce dai nepătimirea cea plină de dar în celor ce te laudă pe tine. Bucură-te, ceea ce iubești foarte pe toți, cei ce trăiesc în economia întregii înțelepciuni. Bucură-te, ceea ce cercetezi pe aleșii lui Dumnezeu în somnul de noapte și în vedenii. Bucură-te, atot bună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, gramnic ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. Darul lui Dumnezeu, cel ce se revarsă din sfânta ta icoană, gramnică ascultătoare, numită de tine Maica lui Dumnezeu stăpână, îi atrage spre ea pe toți cei scârbiți și împovărați, și care nu pleacă deșez de la acest izvor al milelor tale și al îndurărilor. În necazuri bucurie, în paste apărătoare, în boltă măduitoare, fără împuținare, primind facerte bine de la chipul tău, cel de minuni făcător, atot bună și cu mulțumită, cântând lui Dumnezeu, Dătătorului de bunătăți. Aleluia! Anane! Aleluia! Cântând minunile tale, stăpână, și marea ta milostivire spre neamul creștinesc, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, ne dăjduim și noi spre negrăite bunătatea ta și cu cuget smerit îți aducem unele cântări ca acestea. Bucură-te, ceea ce ești o dulce vorbitoare cu cei ce se nevoiesc în tăcere. Bucură-te, ceea ce ești bucuria cea plină de dar a celor ce se ostenesc în pustietăși prin munți. Bucură-te, ceea ce înțelepțești în chip tainic pe robii lui Dumnezeu cei tăinuiți în mijlocul lumii. Bucură-te, ceea ce ești împăcarea cu Dumnezeu, a păcătoșilor și a celor ce se pocăiesc. Bucură-te, ceea ce ești cârmuitoarea cea mai de seama muntelui Atos. Bucură-te, ceea ce pe Petru cel iubitor de pustie, cu cercetarea ta l-ai luminat. Bucură-te, ceea ce pe Atanasie, cel de Dumnezeu înțelepțind, cu starea de față aici l-ai umplut de dar.
bucură-te ceea ce pe mulți preacuvioși ai atosului ei proslăvit cu slavă cea cerească. Bucură-te ceea ce viețuitorilor acestui munte le-a arătat o deosebită dragoste. Bucură-te ceea ce ești mântuitoare fără plata trupurilor noastre. Bucură-te ceea ce conduci sufletele noastre spre împărăția cea de sus. Bucură-te atât bună, gramnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Bucură-te atot bună, gramnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine ne împlinești. O, întru tot cântată Maică, numită Sfânta Icoană, gramnică ascultătoare, născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivirea această puțină rugăciune a noastră, pe care din osârdii o aducem ție cu credință și cu dragoste. Și roagă treimea cea pururea închinată să ne izbăvească de ghiera focului, de întunericul cel mai din afară și de muncile cele veșnice, ca prin mijlocirea ta să moștenim împărăția cea cerească și să ne vrenicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aliluia! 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 O, întru tot cântată Maică, numită Sfânta Icoană, gramnică ascultătoare, născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivirea această puțină rugăciune a noastră, pe care din osârdii